Uitați ce mâncăm aici, nuggets cu cartofi și nuggetsul e cu cheese înăuntru. Poftă bună! Uitați-vă la Dalia. Radu n-are nimic, uitați cum mănâncă. Și... Are și carne. Are și carne și brânză. Da. Da, uitați aici. Picant, da? Uite, picant. Da, și pune și picant sosul, Dalia. Radu aproape a terminat. Uitați cât mai am eu. Am dat pe lângă. Nam, nam, nam. De ce? Poftă bună și vouă. La toți care se uită. Ceau. Face crucea. Să dați subscribe, da? Bine, și like.